Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am zis să ne întoarcem la cartea Esterei. Am vorbit, am văzut din nou anumite aspecte legate de ce înseamnă transfer de autoritate, ce înseamnă să fiu un copil al lui Dumnezeu și ce înseamnă să pot să fiu un copil al lui Dumnezeu, să nu știu ce este al meu și din cauza asta să sufer. De aceea este important să știm ce este al nostru, să știm ce putem cere și ce nu. Să știm ce putem să așteptăm de la Dumnezeu sau nu. Mâine, miercuri, avem ora de rugăciune și la 6, miercuri, voi posta link-ul. Voi vorbi despre cuvinte sau vorbe cu impact și vorbe fără impact. Ce face că un om poate să spună niște cuvinte și cuvintele respective schimbă destinul unei alte persoane? Știai asta? Acest lucru despre autoritate nu este o joacă. Uite, din nou vorbesc despre asta. Nu, o să citim și Estera. Dar îți dau doar un exemplu. Când Elisei intră în viața femeii din Sunem, și de fapt nu el a intrat, ea l-a invitat, a stăruit de el. Dar când ea intră în casa ei și când află că nu are copii, Biblia nu zice că Elisei s-a rugat pentru ea, nu. Biblia zice doar Elisei a chemat-o și a zis, la anul vei avea un copil. Și ea zice chiar nu am mergit pe roaba ta, că îi se pare imposibil. Dar aș vrea să-ți arăt acolo ce face Elisei acolo. Nu se roagă. Știe ce poate să ceară din cauza staturii la care a ajuns înaintea lui Dumnezeu. Din cauza locul, poziția care ocupă în împărație. Știe ce poate să ceară. Și crezi că destinul sau viața, hai să nu zic destinul, că destinul te gândești și la viața veșnică, dar de fapt și destinul. Când tu aduci Evanghelia la cineva, destinul lui se schimbă, nu? Dacă primește pe Domnul Iisus. Deci, faptul că el pronunță aceste cuvinte și la anul se întâmplă, viața acelei femei s-a schimbat. Nu pentru că s-a rugat, pentru că a pronunțat niște cuvinte, niște vorbe de impact. O să vorbim despre vorbe de impact miercuri seara la rugăciune. Unele lucruri nu se rezolvă când te-ai rugat. Se rezolvă când ai știut să pronunți anumite vorbe sau cuvinte de impact. Și o să vedem ce spune Domnul Iisus despre asta. Acum hai să venim la Estera. Am zis că ne întoarcem la Estera. Estera 1, capitolul capitolul 1 și începând cu versetul hai încep să versetul 7 sau versetul chiar 5, să ne punem din nou în tema. După ce au trecut aceste zile, împăratul a dat întregului popor care se află în capitala Suză, de la cel mai mare până la cel mai mic, un ospăț care a ținut 7 zile în curtea grădinii împărătești. Covoare albe, verzi și albastre erau legate cu funii de in subțire și de purpura, de niște verigi de argint și niște stabli de marmură, paturi de aur și argint stăteau pe podea de porfir, de marmură, de sidef și de pietre negre. Cu alte cuvinte, lux, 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 lux. Da. Cerul este un loc de lux. Da. Oamenii când caută luxul, e pentru că în adâncul lor știu că nu sunt făcut pentru a trăi în morcirla.
Deci luxul în sine nu este un lucru rău. Adică să dorești să trăiești într-un loc unde totul este strălucit, unde totul este frumos. Nu este rău lucrul acesta. Da? Pentru că în cerul, când avem descripția cerului, nu este un lucru, să zic, urât. E un lucru foarte, foarte frumos. Da? Deci dacă poți să aranjezi casa ta să fie strălucită și să apartamentul tău să fie frumos, nu este un lucru rău. Dar nu este cel mai important acum. Atâta tot. Nu este rău, dar cel mai important nu e asta. Cel mai important este căutați mai întâi. Să nu fie o prioritate asta acum pentru noi. Versetul 7. Iar de băut turnau în vase de aur de felurite soiul, era belșug de vin împărătesc, mulțumită de arnicie împăratului. Dar nimeni nu era silit să bea, căci împăratul poruncise tuturor oamenilor din casa lui să facă după voia fiecăruia. Foarte interesant. Ar putea, de fapt, să mă opresc la acest verset. De fapt, o să mă opresc la acest verset, deși vreau să ajung la ospătul lui Vasti. Dar o să ajungem după. Nimeni nu era silit. Este important să înțelegem principiile împărăției. Și aici este un principiu extrem, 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 extrem de important. Biblia spune, deși era belșug de vin împărătesc, adică vin clasă, vin 5 stele, nu știu dacă există vin 5 stele, nu sunt profesionistă în domeniu, dar hai să zic, când se zice vin împărătesc, înseamnă nu era vinul care îl găseai la fiecare colț de stradă. Și totuși, acel vin deosebit, acel vin împărătesc, era din belșug pentru că împăratul era darnic. A vrut să dea. Ok? Împăratul este darnic. Vrea să dea. Și totuși spune la slujitorii lui care sunt responsabili de împărtăși vinul, de împărtăși darnicia lui. Le spune următoarea instrucțiune. Să nu siliți pe nimeni să bea. Sunt darnic, acest vin e împărătesc, e foarte bun. Nu văd de ce cineva s-ar abține să bea o așa minunăție. Bine, acum adaug eu. Și totuși, să nu siliți pe nimeni. Și să dați ok. A poruncit tuturor oamenilor din casa lui, adică slujitorul versetul 8, să facă după voia fiecăruia. Oh, Seigneur. Ascultă acum. Mulți copii lui Dumnezeu, inclusiv și eu, perioadă, am crezut că a fi spiritual înseamnă să nu mai dorești absolut nimic. Să fii un fel de zombie. Dar zombie frumos, strălucitor, nu cu ochii roșii, dinți de vampir, nu. Zombie frumos, îmbrăcat la costum, parfumat, dar zombie. Să nu mai dorești nimic. Atunci e spiritual. Să nu mai ai nicio dorință, să nu mai vrei nimic. Atunci e spiritual. Am crezut asta. Și o perioadă chiar am încercat să nu mai am nicio dorință, să nu mai vreau nimic, nimic. Deși
Această abordare are o aparență evlavie. Tăgăduiește ce face puterea evlavie. Știți, versetul ăsta are o aparență evlavie, dar tăgăduiește ce fac puterea. Ăsta are o aparență de spiritualitate, dar tăgăduiește chiar spiritualitate. Un dar deosebit care Dumnezeu ți-a dat e tocmai asta. Capacitate de a alege. Zic din nou, capacitate de a alege. Când Dumnezeu spune, am pus în fața ta viața și moarte, alege viața ca să trăiești. Dumnezeu ți arată un lucru, nu poate alege în locul tău. Atunci, dacă ajungi să ai zero dorința, zero voința, cum mai alegi? Pentru că ca să alegi viața, trebuie să-ți dorești viața. Când zice, am pus înaintea ta viața și moarte, alege viața. Trebuie să-ți dorești viața. Trebuie să vrei viața. Când Dumnezeu zice, alege viața, nu alege în locul tău, dar te sfătuiește ce este bine să alegi. Pentru că El nu poate să te silească. Din moment ce te-a creat om cu o voință, nu te poate sili. De aceea, mântuirea cel mai mare dar, după darnicia împăratului, nu este silit în viața oamenilor. Biblia zice, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul său fiu, ca oricine care crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Mântuirea aceasta în Iisus Hristos l-a costat pe Dumnezeu ce era mai scump. Și știe că este cel mai bine pentru fiecare oameni. Dar nu e așa că nu silește mântuirea la oamenilor. Trimite oamenii care spun Evanghelie și oamenii trebuie să aleagă dacă vor pe Iisus sau nu. Deși Dumnezeu știe că ăsta e cel mai bine pentru voi, nu silește pe nimeni. Trebuie ca o persoană să dorească pe Iisus, să-L vrea pe Iisus, să dorească să fie mântuit. În împărația lui Dumnezeu, chiar lucruri bune nu sunt silite pe gâtul tău. Dumnezeu nu impune chiar lucruri bune. Și atunci, devine problematic când credem că a fi spiritual înseamnă a nu dori nimic. Pentru că dacă nu dorești nimic, cum vei dori ceea ce este bun, ceea ce împăratul dă din darnicia lui? Nu e asta a fi spiritual, să nu dorești nimic. Nu. A fi spiritual înseamnă să-ți dorești lucru chiar puternic, dar să știi ceea ce trebuie să alegi să-ți dorești. Asta înseamnă a fi spiritual. Crezi că Pavel era spiritual? Eu cred că era foarte spiritual. Și totuși Pavel nu era un om fără dorință. Avea o dorință puternică, zice, uit ceea ce este în spate, alerg pentru a obține coroană. Își dorea coroana, răsplata de la Domnul Iisus, dar avea o dorință, își dorea ceva. De aceea putea să alerge, da? E foarte important să nu stingi, să nu pui sub pat această capacitate de a dori, de a alege. Am citit Biblia de câteva ori cap la coadă, pentru că mi-am dorit să știu tot ce este scris. Eram obosit să aud, ăla zice cu tare, ăla zice cu tare, am zis, stai puțin. Am fost la școală, știu să citesc. Vreau să știu tot ce este scris în Biblie. Și atunci când acum un om vorbește, pot să zic, da, asta e în Biblie, nu asta e din capul tău, asta e din Biblie, asta este ficțiune. Dar mi-am dorit, am zis, nu mai vreau să fiu în dubii, vreau să știu tot ce este scris. Cap-coadă. Mi-am dorit, dacă nu exista dorința asta, nu citeam. La un moment dat, mi-am dorit
să mă apropii de Dumnezeu. Era o dorință, mi-am dorit să experimentez supranaturalul. Zic, ce supranatural e doar în Biblie. Nu te-ai schimbat, trebuie să experimentez și eu. Mi-am dorit, am început să mă rog. Și am experimentat supranaturalul. Mi-am dorit, a plecat de la o dorință. Vezi, Dumnezeu nu silește. Unii nu vor experimenta supranatural în viața lor de copii lui Dumnezeu pentru că n-au vrut. Zic, nu vrem asta. Nu. Noi vrem doar ce este rațional, tot ce stăpânim. Ok. Deși viața creștină înseamnă supranatural, Dumnezeu nu va sili asta în viața ta. Va zice, ok, nu vrei? Ok, nu vrei. Nu să te impun asta. Dacă ce este mai prețios, mântuire, nu a silit asta peste oamenilor, de ce nu vrei să înțelegi? Că sunt multe binecuvântări care Dumnezeu le are pentru tine. Nu le va sili în viața ta. De aceea este foarte important ce asculți. Pentru că ce ascult fasonează sau construiește forma dorințelor tale. De aceea este important la ceea ce acorzi atenție. Pentru că ceea ce te uiți sau ceea ce acorzi atenția, asta construiește dorințele tale. Domnul Iisus spune, cine este sete, să vină și voi da apă. Este darnic. Are ce să dea. Dar într-o zi chiar la un slabanoc, Domnul Iisus se oprește de 38 de ani. Omul era acolo, în Ioan 5. Și Domnul Iisus îi pune o întrebare care la început nu înțelegeam de ce pune această întrebare. Întrebarea lui este, vrei să te faci sănătos? Dacă acest slabanoc a auzit teologia asta, că a fi spiritual înseamnă să nu dorești nimic, să nu dorești nimic pentru binele tău, a fi zis, nu, e foarte bine aici, eu nu-mi doresc nimic. A fi rămas acolo. Vrei să te faci bine la altă orb care strigă la tine, strigă la Domnul Iisus, pardon. Domnul Iisus se întoarce către el și le întreabă, ce vrei să-ți fac? Să capăt vederea. Dar de ce mai întreabă? Că vezi omul e orb. Și știi foarte bine că omul știind că tu ești Iisus, dacă strigă la tine, Domnul Iisus știa. Dar le întreabă, ce vrei? Împăratul Universului, Dumnezeu, e mai darnic decât împăratul despre care citim în Ester. E mult mai darnic. Cu binecuvântări împărățești. Dar nu silește. Nu silește. Sunt lucruri care Dumnezeu le are pentru tine, dar nu ți le dă, pentru că nu vede încă în tine o dorință puternică, arzătoare, clară, că vrei lucrul respectiv. Și atunci nu ți le dă. Iacov ne spune, omul neotaret, să nu se aștepte să primească ceva de la Dumnezeu. De aceea este periculos să fii neotaret. Este periculos să nu ai dorințe. Ar trebui să ai dorințe puternice pentru viața ta, pentru familia ta. Să vrei, vreau asta. Ok, nu tot ce o să vrei va fi neapărat mereu cel mai înțelept. Dar nu ești zombie. Trebuie să ai dorințe. Trebuie să visezi la un viitor împreună cu Domnul. De ce nu trebuie să visezi? Cum mergi elegant cu capul sus pe străzile de aur, cu o coroană în jurul capului tău, pentru că Domnul tău zice, bun slujitoare, credincios, ai fost credincios în puțin, îți da mult și te vezi acolo cum ești în împărăție, te plimbi și mergi cu capul sus.
Pentru că Domnul a pus pe omenire ca și răsplată, pentru că l-ai slujit cu credinciosie. Trebuie să-ți dorești asta. E periculos să nu dorești nimic. Și uneori, o să închei, viața trecem prin anumite dezamăgiri, prin anumite răni, prin anumite situații. O să vedem și asta miercuri seara la 6. Încât inima noastră devine rece. Inima noastră intră într-o stare unde nici nu mai avem putere sau curaj să visăm, să ne dorim ceva. Dacă ai ajuns în această stare, nu trebuie să stai neapărat în această stare. Există o soluție pentru a ieși din această stare. Dar asta vorbim miercuri seara la rugăciune. Dumnezeu să te binecuvânteze. Vorbesc azi despre miercuri seara, pentru că una din greșeala de multe ori care le facem este că nu deosebim cuvintele care au impact și cuvintele care nu au. Și le punem toți în același oală. E timpul să facem diferența. Dumnezeu să te binecuvânteze. Nu este greșit să ai dorințe. Nu este greșit să-ți dorești că copiii tăi să reușească în viață. Să fie, cum se zice, epanui. Cum se zice asta în limba română, epanui? Nu știu. Să se dezvolte, să fie împlinit. Nu este rău. De fapt, e rău dacă ești parent și n-ai nicio dorință pentru că, ce o fi. Nu! Ce vrei? Ce vrei? Mai târziu în cartea Esterei, când ea ajunge, va trebui să opresc. Când ea ajunge în fața împăratului, împăratul vine cu această întrebare. Ce vrei? Chiar dacă ar fi până la jumătatea împărației, o să-ți dea. Ce vrei? Și cu acest gând, te las. Dar te rog, această întrebare îți poate schimba viața. Să te gândești în mod serios. Care sunt răspunsurile tale la această întrebare? Ce vrei? Multe lucruri nu le ai. Pentru că tu crezi că le vrei, dar nu le vrei cu adevărat sau nu ai manifestat, nu ai arătat că le vrei cu adevărat. Ce vrei? Ce vrei? Ce vrei pentru relația ta cu Dumnezeu? Ce vrei pentru viitorul tău în cer? Ce vrei pentru experiența ta pe acest pământ? Ce vrei pentru copiii tăi? Ce vrei pentru familia ta? Ce vrei? Cu adevărat. Nu, vecinul are o nouă mașină și eu vreau o altă mașină. Nu, asta nu e ceea ce vrei. Asta este ceea ce ai fost influențat să vrei. Și în lumea unde suntem bombardați de publicitate, multe lucruri care cred că le vrem, nu le vrem, nici nu avem nevoie de ele. De aceea, unii dintre noi am cumpărat lucruri care sunt încă în pachetul lor care l-am cumpărat. Nici nu l-am scos de acolo. Din cauza publicității. Deci nu despre aceste dorințe superficiale. Nu despre asta. Există ceva mai adânc în inima ta, de care poate nu ești conștient acum. De aceea este important să te gândești în mod serios în zilele următoare. Dar de fapt, ce vreau? Nu ce vor ceilalți. Mulți nu trăiesc viața lor, trăiesc ce au impus ceilalți asupra lor. Dar vezi, Dumnezeu este așa bun, nu silește pe tine, zice, nu, ce vrei, cât vrei din vin împăratesc. Bine, aici vorbesc ilustrativ. Să nu spui, fratele Glenn ne oferă vinul. Nu, dar ce vrei? Ce vrei? Ce vrei? Que Dieu te bénisse.